Iisus vine. Bun regăsit, dragii mei, la întâlnirea cu trecutul, prezentul și viitorul. Te-ai plictisit vreodată la biserică? Sunt sigur că mulți dintre voi ați dat din cap afirmativ la această întrebare. Trăim într-o lume grăbită și nu mai avem răbdare. Totul se petrece pe repede înainte. Din păcate și viața noastră trece la fel de grăbit. Am o rugăminte la tine. Ia-ți câteva minute de respiro, un respiro spiritual, și urmărește acest episod care ne duce din nou în istorie la templul din Ierusalim în zilele nașterii lui Iisus Hristos. Să pornim. V-am povestit în episodul trecut despre Simeon, un profet care l-a așteptat pe Mesia întreaga viață la templu. Nici nu a terminat bine Simeon binecuvântarea față de pruncul Iisus, că o altă prorociță, Ana, în vârstă de 84 de ani, vine la Iisus și îi recunoaște la rândul ei divinitatea. Ea nu mai părăsise niciodată templul după ce rămăsese văduvă. O viață de rugăciune și închinare. Asta da răbdare și așteptare la biserică. Ea vine încet spre familia sfântă și când vede pruncul, oasele îmbătrânite, prin putere și cu mult de curaj, declară înaintea tuturor că Iisus este Cel care va mântui Ierusalimul, cel așteptat de veacuri. Deși e în vârstă și ea ca și Simeon, asta nu o împiedică să-L recunoască pe Iisus ca fiind Mântuitorul lumii. A venit și ea în același ceas și a început să laude pe Dumnezeu și să vorbească despre Iisus tuturor ce așteptau mântuirea Ierusalimului. Luca 2, 37 și 38. Ce imagine frumoasă ar fi ca în acest an, ca și Ana, să-L recunoaștem și noi pe Iisus ca pe Salvatorul lumii, ca pe Cel așteptat de veacuri. Dacă doi bătrânei așteaptă răbdători o viață întreagă să-L întâlnească pe Iisus, nu ai putea și tu ca anul acesta să ai niște așteptări mai mari, măcar în aceste zile, să muți reflectorul de pe brad, de pe Moș Crăciun, de pe mâncare și să-L îndrepți spre Mesia? Cum ar fi ca în zilele următoare să-ți pregătești inima și să-L întâmpini pe Iisus Hristos într-un mod diferit? Într-o așteptare liniștită, cu credință în suflet, în închinare și în adorare față de pruncul Salvator.